Here we go. I'm delighted to be back again. My book is Given Up With, His Book of the Master. I'm a bit surprised that you continually put up with me. Sunt surprins de faptul că mă îndurați așa de bine. You hear I'm coming, I saw it on the internet. Am văzut pe net că un anunț s-a făcut, că vin. And yet you came anyway. Totuși ați venit. I'm delighted to be here. Și mă bucur, mă despăt cu faptul că sunt cu voi. And I'll teach a little bit this morning. Și în această dimineață vreau să vă predau ceva. And preach a little later in the service. Și să predic un pic mai târziu. I'll preach here too. Dar va trebui să predic și acum. I can't do one without the other. Pentru mine e dificil să nu fac una și să nu fac alta. It is really, really good to see you. Mă bucur să vă văd. So if you'll take your Bibles, open to Galatians chapter 2. Ne luăm Bibliile și să le deschidem la un pasaj din Sfânta Scriptură. My phone, my toys, my pocket. I have two now. Trebuie să arunc toate aceste jucării. And they're both turned off. Și ca să știți că am închis cele yeah, două. Yours are turned off too. Sper că s-a făcut și la voi. Amin. Galatians chapter 2, verse 15. Capitolul 2, versetul 15, da? La 21. Până la 21. The 21. Okay, it's better than me trying to read. N-ar fi rău dacă fratele Tim Clark ar citi în limba română, așa e? Bun, okay. Versetul 15 din Galaten 2. Noi suntem prin natură iudei și nu păcătoși dintre neamuri. Știm că un om nu este declarat drept prin faptele legii, ci prin credința lui Iisus Hristos. Am crezut și noi în Iisus Hristos ca să fim declarați drept prin credința lui Hristos și nu prin faptele legii. Pentru că prin faptele legii nicio carne nu va fi declarată dreaptă. Dar dacă în timp ce căutăm să fim declarați drept prin Hristos, ne-am fi găsit și pe noi înșine păcătoși, este atunci Hristos servitorul păcatului? Nici de cum. Căci dacă zidesc din nou cele pe care le-am distrus, mă fac pe mine însumi călcător de lege, fiindcă eu, prin lege, am murit față de lege ca să trăiesc pentru Dumnezeu. Sunt crucificat împreună cu Hristos, totuși trăiesc. Dar nu eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc acum în carne, o trăiesc prin credința Fiului lui Dumnezeu, care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. Nu să dărnicesc harul lui Dumnezeu, căci dacă dreptatea vine prin lege, atunci Hristos a murit în zadar. All right, big passage of scripture. E un pasaj un pic mai lung. So I'm going to start by putting it in the context of the whole book of Galatians. Și vrem să începem acum să înțelegem contextul acestui pasaj față de întreaga carte a Galaten. And then I'm going to pull that out and put it in the context of our life today. Și după aceea vrem să aplicăm acest pasaj vieților noastre. Here's what I believe about the Word of God. Să vă spun ce cred eu despre Cuvântul lui Dumnezeu. I believe the Word of God is applicable or can be applied to everybody's life all the time. Cred că întotdeauna putem să aplicăm vieților noastre Cuvântul lui Dumnezeu. And so there's a lesson in this passage of scripture for us. Deci, în acest pasaj, avem o lecție și pentru noi. For how we live our Christian life. Cum să trăim viața noastră creștină. So in the context of the book of Galatians. Deci, în contextul acestei cărți, Paul has planted the churches in Galatia. Să înțelegem că apostolul Pavel a plantat, a început aceste biserici în Galatia. On his first missionary tour, he planted those churches. Prima călătorie lui misionar.
From there, he has now visited the churches a couple times to confirm everything was good. Și a făcut niște vizite la aceste biserici să confirme, să vadă cum stau lucrurile în aceste biserici. A group of people have followed along behind Paul. Și vedem că un grup de oameni l-au urmat pe Pavel. And have begun to teach that Paul isn't quite right. De fapt, l-au urmărit pe Pavel și a spus că ceea ce învață el este greșit. That this thing of grace has some limits to it. Că această învățătură despre harul lui Dumnezeu are niște limite. That though you may be justified by grace, you have to live under the law. Și acești oameni au spus că bine, dacă ești salvat prin har, totuși trebuie să trăiesc sub lege. We get that from Galatians chapter 3 when Paul says, having begun in the Spirit, are you now made perfect by the flesh? Vedem acest lucru în capitolul 3 în care ne spune, păi dacă ați început prin har, vreți să vă perfectați, să deveniți maturi prin faptele legii. So there was a group of people going by behind Paul saying, Paul's not really authorized to be an apostle. Și acești oameni l-au urmărit, l-au urmat pe Pavel și au spus că el nu este autorizat ca apostol să predea aceste lucruri. And if he's really not an apostle, then his teaching's really not complete. Și dacă nu este un apostol al lui Dumnezeu, atunci învățătura lui nu este completă, nu este 100% corectă. As a matter of fact, if you're going to be justified, you need to be justified by a mixture of your grace, of God's grace and your works. Și acești oameni au spus că omul, de fapt, este justificat, declarat drept, și prin har, și prin fapte. The particular thing that was stumbled over was the idea that they had to become Jews before they could become Christians. Și piatra de potignire pentru acești oameni era faptul că ei au crezut că omul trebuie să devină un evreu înainte de a fi un creștin adevărat sau matur. The big question was a question of circumcision. Și, bineînțeles, chestia care a stat la miza problemei era circumcizia. That was dealt with in Acts chapter 15. They had a council at Jerusalem and they dealt with the question of Gentiles being circumcised in order to be Christians. De fapt, deja a avut loc o discuție despre acest subiect în Fapte, capitolul 15, și s-a decis că neevrei, neamuri, nu trebuie să fie circumciși. Sometimes it's hard for people to let go of their own particular ideas. Uneori oameni țin cu dinții la niște idei, idei care nu sunt neapărat corecte. And this group of people didn't want to let go of that teaching that they had to be circumcised in order to be Christians. Și acești oameni n-au renunțat la ideea lor că un neam, un neevreu trebuie să devină un evreu, să fie circumcis ca să fie un creștin adevărat. So Paul has been dealing with this throughout the book of Galatians. Și Pavel le scrie toată această carte cu privire la acest subiect, aceste teme. Much of his teaching has been this versus this. Și mult învățătură din această carte are de-a face cu două învățături contradictorii. Faith versus works. Deci, credința versus fapte. Grace versus law. Har versus lege. And so he comes down to this portion of scripture and he has shown them that according to the Jewish law, or according to the faith of Christ, that they did not have to obey the law in order to be saved. Și până acum în cartea Galateni le-a arătat clar că omul trebuie să aibă credință în Iisus Hristos și doar credință și nu trebuie să se supună legii.
And he's just about to ask that big question, having begun in the Spirit, are you now made perfect by the flesh? Chapter 3, verse number 3. Galateni 3:3, sunteți atât de neînțelepți, începând în Duhul, sunteți acum desăvârșiți prin cani. Pavel răspunde la această întrebare. So he's summing up his previous argument before he begins another. Deci face un sumar aici în capitolul 2, înainte de a începe un alt subiect în capitolul 3. That's the way we teach things. Bineînțeles, așa predăm noi. Yeah, one element at a time, you sum up that element and then you go to the next. Un lucru predăm, după aceea mergem mai departe. And so he has done that, and this portion of scripture, he's summing up what he has taught earlier before he begins another portion of it. În acest pasaj, el face un mic sumar cu privire la învățătura predată deja. And here's what I want you to see in this portion of scripture that applies to all of us today. Și aș dori să vedem un lucru care ne aplică nouă. Three things about the believer in this portion of scripture. Trei lucruri importante cu privire la cel care crede în Isus Hristos. Number one, the believer's persuasion. Persuadarea, convingerea celui care crede. Verses 15 and 16. Versetele 15 și 16. He says that we Jews understand some things, we know the law. Spune că noi evrei înțelegem câteva lucruri de la lege. And we are persuaded that we are saved by faith. Și suntem convinși că suntem salvați doar prin credință. Justified by faith. Justificați, declarați drept doar prin credință. And faith alone. Și numai prin credință. Not faith plus works. Nici vorba de credința plus fapte. In verse 16, toward the end of the verse. Și versetul 16, spre sfârșitul versetului. He says, for by the works of the law shall no flesh be justified. Pentru că prin faptele legii nici o carne nu va fi declarată dreaptă. I'm persuaded, Paul says, that that I'm justified and remain justified by faith. Pavel cred că este convins că suntem justificați doar prin credință și suntem păstrați. I'm not justified by faith and then maintain that justification by the works of the law. Nu suntem justificați prin credință și trebuie să ne ținem mântuiți prin faptele legii. Are we supposed to obey the word of God? Of course. Trebuie să ascultăm de cuvântul lui Dumnezeu. But we obey the word of God because we're justified and not in order to be justified. Dar ascultăm de cuvântul lui Dumnezeu nu ca să fim justificați, ci pentru că suntem deja declarați drept înaintea lui Dumnezeu. So he says in those verses that we are persuaded that justification to begin with and through our life is simply by faith. Deci suntem declarați drepți doar prin credință și acest principiu rămâne valabil pentru toată viața noastră. Go to Ephesians chapter 2. And haideți să citim ceva din Efeseni capitolul 2. And look at verses 8, 9 and 10. Versetele 8, 9 și 10. Da? Efeseni 2 de la 8 până la 10 inclusiv. Yes. Fiindcă prin har sunteți salvați prin credință și aceasta nu din voi înșivați, ci este darul lui Dumnezeu. Nu prin fapte, ca să nu se folească nimeni. Fiindcă noi suntem lucrarea lui, creați în Hristos Iisus pentru fapte bune, pe care Dumnezeu le-a rânduit mai dinainte ca să umblăm în ele. Simple verses, I think we try to understand. Sunt versete destul de simple și trebuie să le înțelegem. Saved by grace. Suntem salvați prin har. Through my faith in Jesus Christ. Prin credință în Domnul Iisus Hristos. That's how I'm saved. Așa suntem salvați. He says in the last part of verse 9, or in verse number 9, not of works. Și în versetul 9, nu prin fapte. Nobody's going to be in the heavenlies, nobody's going to be in eternity saying, this is what I did to get here. Nimeni n-o să ajungă sus în cer spunând, uite ce am făcut eu. We'll all sing that great song found in Revelation. Cânta împreună o cântare
măriață. Thou art worthy because thou hast redeemed us. În Revelație. Tu ești den pentru că tu ne-ai răscumpărat. We didn't redeem ourselves. Noi nu ne-am răscumpărat pe noi înșine. It's impossible for us to redeem ourselves. Nu este posibil ca să ne răscumpărăm pe noi înșine. If I was to redeem myself, I would have to be born sinless. Dacă aș avea posibilitatea să mă răscumpăr, înseamnă că m-am născut fără păcat. Born of it, essentially of a virgin. Deci, născut dintr-o fecioară, de fapt. Too late for that. E prea târziu pentru noi. If I was to redeem myself, I would have to live a perfect, sinless life. Dacă aș avea posibilitatea să mă răscumpăr, înseamnă că trăiesc o viață perfectă, fără păcat. Too late for that. Cam târziu și pentru aceasta. I would have to shed my sinless blood to atone for my sin. Și aș avea nevoie să vars sângele fără păcat. Păcătos. Ca sângele păcătos, ca să-mi iert păcat. Sângele unui păcătos ca mine, ca să mă răscumpăr. Dar nu se poate. Again, too late for that. Iarăși prea târziu pentru așa ceva. For me. Pentru mine, ce? But by the way, it's too late for that for all. Dar adevărul este că e prea târziu pentru noi toți. So it's not of our works, but his redeeming grace. Deci, mântuirea nu este prin sau datorită faptelor noastre, ci prin harul lui Dumnezeu. Where does works come in then? Dar atunci, ce loc? Unde puteți să punem acest lucru despre fapte? Good works come after salvation. Fapte bune urmează mântuirea adevărată. Verse number 10. Vedeți versetul 10 din Efeseni 2. We are his workmanship. Noi suntem lucrarea lui. He does it. El este cel care lucrează în noi. Created in Christ. Creați în Hristos Iisus. Unto good works. Pentru fapte bune. He does it. El, tot el, este cel care lucrează în acest fel. So Paul gives us the believer persuasion. I am persuaded that I'm saved by, justified by faith, and remained justified by faith. Deci, din nou, suntem justificați, declarați drept prin credință și rămânem justificați. The next section is a little complicated. I won't spend a lot of time on it. But it's the believer's pardon. We have been pardoned by Jesus Christ. Și în Galateni 2, următoarele versete ne arată iertarea celui care crede. If I seek to make myself back under the law, even for living for Christ, dacă încerc să mă pun iarăși sub lege ca să trăiesc în acest fel pentru Hristos, I become and a transgressor all over again. De fapt, devin iadăși un călcător de lege. So that brings us to what I call the believer's paradox. Acum ajungem la un lucru interesant, un paradox, de fapt. And that's found in verse 20. În versetul 20 vedem acest lucru. So read it again, verse 20, listen carefully. Versetul 20, să fim atenți. Let me see if I can't explain it in just a few words. Și încerc să vă explic aceste cuvinte pe scurt. Sunt crucificat împreună cu Hristos, totuși trăiesc. Dar nu eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc acum în carne, o trăiesc prin credința Fiului Lui Dumnezeu, care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. Four thoughts under this verse. Patru lucruri la care trebuie să ne gândim. Number one, the Christian existence is a death. Unu. Existența noastră, trăirea noastră, înseamnă, de fapt, o moarte. I am crucified with Christ. Sunt crucificat cu Hristos. O moarte. I'm dead. Sunt mort. Here's the paradox. I'm dead. Dar aici e paradoxul. But I'm still alive. Sunt mort, dar totuși sunt viu. I've been crucified, am fost yet crucificat, I still live. Dar totuși trăiesc. In Romans chapter 6, he deals with this as well. În Roman capitolul 6 se vorbește despre acest lucru. He says that you're, if you've been buried with him in baptism, you're alive with him. Unde se scrie că
suntem botezați în Iisus Hristos, botezați în moartea Lui, dar am fost înviați dintre morți ca să trăim, să umblăm în înnoirea vieții. So if you're a child of God, number one, you're dead. Dacă ești un copil al lui Dumnezeu, în primul și în primul rând, crucified, mort, crucificat, răstignit. But wait, you're still breathing, you're still alive. Stai puțin, încă respirăm. I'm dead, but I am alive. Deci, sunt mort, dar sunt viu. How does that work? Merge acest lucru. Number two. A doilea lucru. The believer lives, yet he does not live. Cel care crede, trăiește, totuși nu trăiește. I'm dead. Sunt mort. But I'm alive. Dar trăiesc. But wait, I live, trăiesc, but I don't live. Însă nu trăiesc. I'm crucified with Christ. Sunt crucificat cu Hristos. Nevertheless, I live. Totuși trăiesc. Yet, not I. Însă nu eu. So it's not my life anymore. Deci nu mai este viața mea, dragii mei. I'm crucified with Jesus Christ. I'm alive, but I'm not alive. Christ is alive in me. Am fost crucificat, totuși trăiesc. Dar eu nu trăiesc, ci Hristos trăiește în mine. Okay. Și prin mine. I'm dead, but I'm alive. Sunt mort, dar sunt viu. I'm alive, but it's not me. Sunt viu, însă nu eu sunt. You know, most Christians, you know what they do? Mulți creștini, they try to live the Christian life on their own. Încearcă să trăiască pentru Hristos în puterea lor. Oh, I cannot be saved on my own. Jesus has to save me. Bineînțeles, nu pot să mă mântuiesc singur. Hristos m-a mântuit. But this Christian life, I have to live this Christian life. Dar eu sunt cel care trebuie să trăiesc această viață creștină. Eu. But wait, Paul says, I don't live this Christian life. Dar stai, Pavel spune că, de fapt, eu nu trăiesc această viață creștină. Christ lives it through me. Hristos trăiește această viață prin mine. Paul says this of himself, I die daily. Pavel a spus, mor zilnic. Mm-hmm. Every day. În fiecare zi. And we would do well if when we get up in the morning and we look ourselves in the mirror, whether it's a man to shave his face or a woman to comb her hair, ar fi bine put on her makeup. Dimineața, atunci când ne trezim și ne uităm în oglindă, noi, bărbații, ca să ne părăim și femeii ca să if we would remind ourselves that we are to live our lives dead to ourselves. Atunci ar fi bine să ne amintim de faptul că trebuie să trăim viața noastră ca și cum suntem morți. How do I live my life dead to myself? Păi cum să trăiesc așa, mort față de mine? I'm dead, but I'm alive, but it's not me. Deși trăiesc, dar nu eu trăiesc. Which brings us to point three. Și acum ajungem la al treilea lucru. The believer's life is a life in the flesh. Deci trăim în carnea aceasta, but not according to the flesh. Dar nu conform cărnii. Or the laws of the flesh. Sau legile cărnii. This is still flesh. Nu putem nega faptul că avem carnea aceasta, da? You cut me, I bleed. And get mad. Dacă mă tăiați, atunci iese sânge. I run, I get tired. Dacă alerg, mă obosesc. I fall down, I hurt myself. Cad și mă doare. It's still flesh. Este ceva carne, nu? So I live my life in this flesh, but I don't live according to the laws of the flesh. Deși trăiesc în trupul acesta, totuși nu trăiesc conform cărnii, legilor cărnii. I'm crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me. Sunt crucificat împreună cu Hristos, totuși trăiesc, dar nu el, ci
Hristos trăiește în mine. And the life which I now live in the flesh, și viața pe care o trăiesc acum în carne, o trăiesc prin credința Fiului Dumnezeu care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. What does that all mean? Ce înseamnă acest? It's complicated. Cam complicat. No, it's simple. No, de fapt, e foarte simplu. I let Christ live my life for me. Să lăsăm pe Hristos să trăiască viața Lui prin noi, pentru noi. I let Christ make my decisions for me. Să lăsăm pe Hristos să ia deciziile. I let Christ let my, lead my attitude. Și să lăsăm pe Hristos să ne călăuzească în ceea ce privește atitudinile noastre. I live, but I don't let the flesh live for me. I let Jesus live through me. Deși trăim acum în carne, totuși să lăsăm pe Hristos să trăiască prin noi și să nu trăim conform legilor cărnii. First Corinthians chapter 6. Vedem ceva legătură. În 1 Corinteni capitolul 6, versetul 19 și 20. Da. Ce, nu știți că trupul vostru este templul Duhului Sfânt care este în voi, pe care îl aveți de la Dumnezeu și că voi nu sunteți ai voștri, căci sunteți cumpărați cu un preț, de aceea glorificați pe Dumnezeu în trupul vostru și în Duhul vostru, care sunt ale lui Dumnezeu. That's interesting. Ah, foarte interesant. My body is where the Holy Spirit lives. Duhul lui Dumnezeu, Duhul Sfânt, locuiește în trupul meu. You know what we do oftentimes? We let the Holy Spirit live when we want Him to live. Și uneori îl lăsăm pe Duhul Sfânt să trăiască prin noi atunci când vrem noi, nu neapărat atunci când vrea El. But when we get rubbed the wrong way, atunci când lucrurile nu ne merg bine, we live instead of letting the Holy Spirit live. Noi trăim și nu lăsăm pe Duhul Sfânt să trăiască prin noi. I see this truth when I'm on the road driving. Văd acest lucru atunci când conduc. I drive, la volan. I drive a lot in America. În Statele Unite merg des cu mașina. And nobody in America drives on the highways as good as I do. Și vă spun sincer, nimeni în Statele Unite nu conduce așa cum conduc eu. Așa de regulat, așa de bun. I am the best driver on the highway. Sunt cel mai bun șofer în America. Amen. So everybody else gets in my way. Și adevărul este că toți mă împiedică. And so I'm going on the highway and oftentimes I'm by myself, yet not by myself. Mă duc singur, deși nu sunt singur. The Holy Spirit's there. Duhul lui Dumnezeu e Jesus cu mine there. Și it's mine. The four of us in the car. Suntem patru în mașină, de fapt. Me and the Trinity. Trinitatea și eu. And somebody drives and cuts me off. Și vine cineva și îmi taie drumul. They never do that in Romania, right? Nu se face în România. Nobody ever pulls out in front of you and slows down. Nu iese dintr-o stradă laterală fără asta. They do that in America all the time. Ah, se fac acest lucru foarte des. You see them, as you're driving down the road, you see them at the crossroad and they're waiting and they're waiting and they're waiting. Te duci pe drum, da? Și vezi pe cineva mai în față la intersecția aia. And they get, you get just about there and they pull out. Persoana așteaptă și așteaptă și așteaptă și atunci când te apropii tu de intersecția respectivă, ce se întâmplă? But they don't yes, pull out and drive fast. Dar după aceea, nu merge foarte. They pull out and slow down. Deci, iese din, de pe strada laterală și merge foarte încet. That's what I said. Mă supăr un pic. The Holy Spirit says, back off, buddy. Și ce spune Duhul Sfânt? Stai puțin. Calmează-te. Be kind one to another. Fii blând cu alții, da? Iertător. The temple, the Spirit of God lives inside of me. Duhul Dumnezeu locuiește în noi. Then notice what it says there. It says, I'm not my own. Și se vedeți în versetul still 19. 19 din 1 Corinteni capitolul 6 și că nu suntem ai noștri. What does that mean? Ce înseamnă asta? That means these are not mine. Înseamnă că aceste mâini nu sunt ale mele. They're attached to my body, but they're not mine. Legați, atașate de
trupul meu. These are not mine. Aceste legs. Picioare nu sunt ale mele sau da. The eyes are not mine. Ochii mei sunt, nu sunt ai mei. The ears are not mine. Urechile mele nu sunt ale mele. The mouth is not mine. Gura mea nu e a mea. None of this is mine. Nu este al meu, trupul nu este al meu. It all belongs to him. Aparține lui Hristos. Verse 20 says you're bought with a price. Versetul 20 spune că suntem cumpărați cu un preț. That price wasn't silver and gold, that price was the precious blood of Jesus Christ. Prețul acesta nu era aur sau argint, ci sângele scump al Domnului Iisus Hristos. Așa. Therefore, God is to be glorified in my body. Prin urmare, trebuie să glorificăm pe Dumnezeu în și prin trupul nostru. Everything I do ought to glorify Jesus Christ. Tot ce fac, trebuie să glorifice pe Domnul Iisus Hristos. And in my spirit. Și în Duhul meu. You know what we do? Oftentimes we let God have our body, but we keep our spirit. Uneori lăsăm pe Dumnezeu să aibă trupul nostru, dar noi păstrăm pentru noi înșine spiritul nostru. I won't go here, I won't do this, I won't touch that. Nu mă duc acolo, nu mă duc la locul respectiv. But my attitudes are mine. Atitudinea mea îmi aparține mie. They belong to me and I control them. Eu sunt cel care decide în această privință. No, Dumnezeu trebuie să decidă. I bought with a price. Sunt cumpărat cu preț. So, the paradox is, I'm dead, but I'm alive. Deci, paradoxul este că sunt mort, dar viu. I'm alive. Totuși viu. I'm alive, but it's not me. Sunt viu, dar nu eu sunt viu. My life, I live in this body, but I don't live according to the laws of this body. Clar, viața pe care o trăiesc acum, o trăiesc în carne. Dar nu este viața mea. Nu potrivit cărnii. The last verse tells us something important. În Galaten 2, versetul 21, ultimul verset, vedem următorul lucru. Okay, I'm alive, I'm dead but I'm alive. Sunt mort, dar viu. I live, but I don't live. Trăiesc, totuși nu eu trăiesc. My life is in the flesh, but not according to the flesh. Trăiesc în carne, dar nu conform cărnii. Okay, here it is, write it down. Mai avem un lucru. To believe or to behave otherwise. Say it again. To believe or to behave otherwise. Dacă crezi sau trăiești altfel, only confuses and frustrates the grace of God. Ar zadarnici harul lui Dumnezeu. To lead people to believe otherwise. Ca să-i conduci pe alții să creadă altfel. Confuses and frustrates the grace of God. Va aduce confuzie în ceea ce privește harul lui Dumnezeu. If I'm made perfect by the flesh, then he says Christ died in vain. Dacă mă perfectez, dacă sunt făcut desăvârșit prin through the flesh. If I'm made perfect by the flesh. Prin carne. Or by keeping the law. Sau prin a ține legea. Christ has died in vain. Atunci Hristos a murit în zadar. Christ didn't die to partially save me. Hristos n-a murit ca să mă mântuiască parțial. Christ died to completely save me. Și a murit ca să mă salveze complet, în întregime. Then he goes from there and he says, having begun in the Spirit, are you now made perfect by the flesh? Și mai departe spune, sunteți atât de neînțelepți, începând în Duhul, sunteți acum desăvârșiți prin carne? There's the believer's paradox. E un paradox pentru noi. How do I live? Cum trebuie să trăiesc? I don't. Eu nu trăiesc. I let him live. Să lăsăm pe Hristos să trăiască prin noi. Amin. Prin mine. Amin. Amin. Let's pray. Să ne rugăm. Father, thank you for the time that we've had together in this hour. Tatăl nostru, îți mulțumim pentru acest timp petrecut
în ora aceasta înaintea ta. We look forward, Father, to the time we'll spend together in the next. Ne bucurăm, Doamne, că mai vine o oră în care putem să studiem împreună. Thank you, Father, for your word. Îți mulțumesc, Doamne, pentru cuvântul tău. Help us to allow Christ to live through us. Ajută-ne, Doamne, să lăsăm pe Hristos să trăiască prin noi. That our lives may glorify Him in all things. Ca viețile noastre să glorifice pe El în toate lucrurile. I pray in Jesus' name. În numele Lui Iisus, mă rog. Amin. Amin.